Știu că nu ai foarte mult timp la dispoziție, așa că îți voi spune cât pot de repede despre ce este vorba. În schimb, vreau să subliniez că mulți oameni sunt ocupați cu un loc de muncă care pur și simplu îl urăște și îi țin ocupați timp de cel puțin 8 ore sau poate și mai mult pentru un salariu care nici măcar nu îi oferă o viață decentă. Dacă este cazul tău și vrei să faci o schimbare, atunci cred că ceea ce îți ofer eu te poate interesa. Uite ce îți propun. Îți voi prezenta în continuare ceea ce eu consider a fi cea mai mare și cea mai perfectă oportunitate de afacere din lume. Probabil vei crede că este o afirmație exagerată, dar dacă mă vei asculta până la capăt, îți voi explica de ce cred lucrul ăsta. Ești pregătită? Totul a început cu o plantă cunoscută de multă lume și sigur că și tu ai auzit de ea. Cu viziunea unui om și ajutorul acestei plante a apărut această companie care timp de 40 de ani a adus în casa a multor oameni bucuria de a avea cele mai bune produse de nutriție și cosmetică. Aceste produse nu numai că oferă o sănătate mai bună, un stil de viață, o calitate de viață, dar a schimbat și destinul a milioane de oameni. Este vorba despre Forever Living Products. Ideea de afacere începe cu un produs natural, de o calitate superioară, ireproșabilă, ce poate oferi o viață mai bună în două moduri diferite. În primul rând, oferă o schimbare în starea de bine a persoanelor care folosesc produsele, apoi îmbunătățește situația economică a oricărei persoane ce își dorește acest lucru. Omul din spatele acestei idei este Rex Mount. În 1978, în Phoenix, Arizona, Rex creează o băutură de excepție pe bază de aloe vera. Și fără îndoială este cea mai pură și naturală băutură care își păstrează toți nutrienții pe care îi oferă planta. Nu există o altă marcă până acum care să fi reușit o astfel de performanță în sucurile de aloe vera. Rex hotărăște să distribuie această băutură într-un plan de marketing simplu care să le permită consumatorilor să-și dezvolte propria afacere în jurul produsului preferat. Așa s-a născut Forever Living Products. În acești 40 de ani, afacerea s-a dezvoltat mai mult decât cineva și-ar fi putut imagina. Peste 9 milioane de colaboratori din întreaga lume folosesc și recomandă produsele Forever în peste 160 de țări, în care compania este prezentă și în actualitate se bucură de peste 200 de produse de sănătate și frumusețe de o calitate excepțională și care oferă rezultate surprinzătoare. Succesul acestei afaceri nu are graniță și este trăit de oameni din toate colțurile lumii, din toate colțurile și din toate continentele, dar noi toți suntem la fel ca și tine. Suntem oameni care ne dorim să ne atingem obiectivul, să ne împlinim visul, să avem o viață cu sens, o viață mai bună pentru copiii noștri. Și tu îți dorești lucrul ăsta, nu-i așa? Deci unde este secretul? De ce această afacere o poate face oricine și în atât de multe locuri? Ei bine, succesul constă într-o frunză de aloe vera. De ce această plantă este atât de apreciată? Pentru că este una dintre cele mai benefice substanțe naturale și alimentul cel mai complet pentru corpul nostru. Multă lume este de acord că nu există un produs mai bun pentru îngrijirea pielii decât aloe vera. Hrănește, hidratează, catifelează, cicatrizează, menține pielea sănătoasă și tânără. Însă multă lume încă nu a aflat ce poate face aloe vera în interiorul nostru. Este un supliment nutritiv foarte puternic ce conține peste 200 de compuși, 12 vitamine, 20 de minerale și 18 aminoacizi, dar mai mult ajută la detoxifierea sistemului digestiv.
păstrând pereții intestinali curați și facilitând astfel absorpția nutrienților din alimentație. O absorpție mai bună a nutrienților înseamnă o sănătate mai bună, iar tu ai nevoie de sănătate. Ești de acord cu mine? Fără sănătate, totul se complică, nu-i așa? Ți-am vorbit până acum de primul și cel mai iubit produs și este vorba de această cutie cu suc de aloe vera. Dar avem o varietate mai mare de sucuri și care ajută la menținerea sănătoasă a sistemului urinar, a articulațiilor și partea ginecologică. Catalogul nostru este alcătuit de peste 200 de suplimente nutriționale ce conțin amestecuri unice de vitamine, minerale și alte substanțe nutritive benefice unei diete echilibrate. Cremele și loțiunile sunt bogate în aloe, curăță, hidratează și refac pielea atât a unui bebe cât și a unui bătrân. Iată cum o plantă deosebită se regăsește în peste 150 de produse ca sursă naturală de sănătate și frumusețe. Dar acum că știi care este produsul, să vedem cum poți transforma tu aceste produse în afacerea ta. Sunt sigură că asta vrei să afli. Ei bine, e mai simplu decât crezi. Și ca să vezi cât de simplu este, îți voi explica care sunt toți pașii pentru a începe afacerea. Primul pas pentru a începe afacerea este nevoie să semnezi un contract care îți dă dreptul de a comercializa aceste produse. Acum atenție! Acest contract nu te obligă în cumpărarea lunară și stocarea produselor. Pasul 2. După semnarea contractului, ca în orice afacere, ai nevoie de produse pentru a le cunoaște, a le proba, a le arăta și a le vinde. Iar pentru asta sunt diferite opțiuni pentru a începe. Avem mai multe pachete. Subliniez că este o afacere și că în orice afacere e necesară o investiție, ok? Până aici totul a fost decizie și investiție. Ce urmează? Pasul 3. Punerea în mișcare a afacerii. Și cum facem lucrul ăsta? Avem un produs. Acum avem nevoie de clienți ca să comande și să cumpere. Ei bine, pentru asta avem un sistem online care funcționează 24 din 24 de ore și altul offline de recomandare. Niciodată nu ducem lipsă de clienți. Internetul ne rezolvă această problemă. Pasul numărul 4 este mărirea afacerii. Iar pentru asta este nevoie de parteneri de afaceri. Aici toată lumea crede că are nevoie de sute sau mii de persoane, dar este total greșit. Ai nevoie de 5 persoane serioase și dornice să facă afacerea împreună cu tine. Crezi că deja cunoști 5 persoane serioase? Dacă da, atunci ești norocoasă. Dacă nu, nu e nicio problemă. Ce crezi tu? Din milioanele de persoane care sunt pe rețelele de socializare, vei putea să găsești 5 persoane? Îți garantez că da. Și te vor ruga ca să facă afacerea. Nu mai ai nicio scuză că nu cunoști oameni, că ești de la țară, că cei din jurul tău nu sunt interesați de afacere, că oamenii pe care îi cunoști nu au bani. Nu ai neapărat nevoie de cei din jurul tău. Timpurile s-au schimbat. Trăim în era digitală și afacerile se fac pe internet. Sistemul meu de prospectare online îți va aduce toți partenerii pe care îi dorești. Timpul când oamenii umblau cu catalogul din ușă în ușă s-a terminat de mult. Este cea mai bună oportunitate de afacere de care ai auzit. Este simplă și este pentru tine. Doar trebuie să ai curajul să încerci. Dar, din păcate, curaj vor avea doar adevărații antreprenori. Ceilalți care nu vor să încerce să facă ceva diferit, vor rămâne cu viața lor tristă și se vor conforma cu puținul pe care îl câștigă și plângându-și de milă că nu au avut noroc în viață.
Tu decizi de care parte vrei să fii. Te aștept alături de mine ca să schimbăm destine și să construim o viață mai frumoasă împreună. Gândește-te ce poți pierde dacă nu iei această decizie. Această afacere îți va da libertatea de a face exact ceea ce dorești, cu cine dorești, când dorești și unde dorești. Vei avea bani suficienți ca să nu mai duci grija zilei de mâine. Vei putea sta alături de copiii tăi și să te bucuri de copilăria lor. Vei putea să construiești un viitor stabil pentru tine și familia ta. Vei avea puterea de a lua singură deciziile care le dorești. Nu vei mai depinde de un șef, nici de un orar. Vei fi admirată și apreciată de cei din jurul tău. Vei fi mai sănătoasă și te vei bucura de mai multă energie și vitalitate. După cum vezi că sunt multe avantaje. Dacă asta îți dorești, scrie-mi un mesaj și îți dau mai multe detalii de cum lucrez, care este sistemul meu online și rezultatele mele. Pe curând!